Gabriela Gaudenhoft, sunt directorul Departamentului de Științe Politice și Științele Comunicării și coordonatorul modulului Jean Monnet. Cum ați gândit că acest seminar îi va sprijini pe studenți sau pe absolvenți să-și găsească un loc de muncă potrivit cu pregătirea? Un sprijin pe care încercăm să îl oferim, punându-i în contact cu angajatori, cu persoane care recrutează forță de muncă, cu specialiști în resurse umane, în așa fel încât să se autoevalueze, să fie evaluați, să înțeleagă care ar fi calea corectă de a se prezenta și totodată de a face față într-o organizație. Ce concluzie puteți trage în privința pretenției lor față de un angajator? Am observat că, din păcate, există o prăpastie foarte mare între ce își doresc ei și ce sunt dispuși angajatorii să ofere, mai ales pentru absolvenți fără niciun fel de experiență în profesie. Discuțiile și pretențiile lor încep, de exemplu, de la 1000 de euro în sus, participă prea puțin în internship-uri, au doar stagiile de pregătire din timpul facultății și nu sunt foarte bine pregătiți pentru o muncă de la care să aibă pretenția să li se ofere un salariu mare. Sunt foarte mulți tineri care pleacă în străinătate. Eu despre asta voi conferenția în modulul meu, despre cine mai rămâne în România, despre visul multor tineri de a pleca în străinătate tocmai în ideea că vor obține salarii foarte mari. Dacă vorbim despre salariul nominal, e adevărat, el este în străinătate mult mai mare decât în România, dar salariul real nu, dacă îl raportăm la prețuri. Și cine mai rămâne în România? Nu știu, îi vom întreba, vom discuta. Eu sper din tot sufletul că vor rămâne mulți tineri români valoroși în România și angajatorii se vor trezi și le vor oferi mai mult decât sunt dispuși acum sau decât au fost dispuși până acum să le ofere tinerilor noștri. Mircea Vitalie, absolvent al Facultății de Relații Internaționale a Universității din Oradea. Ce așteptări ai de la acest seminar? Va reprezenta o oportunitate pentru mine de a mă încadra pe piața muncii din România. Ca cetățean al altei țări ar fi o posibilitate și un avantaj, bineînțeles, acest lucru. Vreau să mă orientez spre managementul proiectelor europene și consiliere în proiecte europene, deoarece asta am terminat și asta îmi place să fac. Mă gândesc să-mi deschid eu propria firmă. Bineînțeles, cu ajutorul acestor școli de vară, totul e posibil. Directorul Agenției Județene de Ocupare a Forței de Muncă, Beche și Cioaba. La întrebările repetate ale tinerilor, răspunsul nostru este ferm. Dacă după 6 luni nu reușim să ne inserăm pe piața muncii, vorbim despre tineri absolvenți, e nevoie de o reorientare. Cât ar fi salariul minim al unui absolvent de facultate? Dacă la ora asta avem un salariu minim pe economie de 1450 de lei salar de încadrare, în cazul tinerilor cu studii superioare, acest salar de intrare nu poate fi sub nivelul de 2500 de lei. Bonca Alexandra, sunt student la Universitatea Babeș-Bolyai din Cluj. Cum găsești tu cariera de succes? Pentru că tocmai o temă din aceasta ați avut pentru a o defini. Cariera de succes consider că trebuie să îndeplinească mai multe condiții, adică să fii și pasionat de ceea ce faci, să fii și mulțumit salarial și să-ți placă și mediul în care lucrezi. Domnule Vasile Fonage, sunteți reprezentantul Federației Patronilor. Cariera de succes consider că este acea carieră în care ți-ai găsit vocația profesională, în care te duci la serviciu cu zâmbetul pe buze, te simți bine, iar atunci când revii acasă cu retribuția și salariul, zâmbetul se amplifică. Dacă nu se amplifică, înseamnă că trebuie poate căutat o altă carieră, pentru că oricât am întoarce lucrurile, tot la bani ajungem. Fără motivație nu se poate face nimic. Mai devreme sau mai târziu eșuează tot ceea ce ai întreprins fără motivație.